Salutare, bine v-am găsit la un nou video. Astăzi voi juca Roblox. Da, nu știu ce, ceva cu din asta. Hai că l-au pe Mr. Clips, că îmi place banii money. Bun, știu că n-am mai testat, dar pot face și un de meci. Nu știu. Știu că n-am mai postat de 3 luni după aia am postat, știu că ăla e un video acum nu s-a răcit. Era un video vechi și nu prea am mai postat. Că trebuie să de mult, dar nu am mai postat, am uitat. Și am avut și treabă, nu am uitat, dar până la urmă am postat. Gata de cifra de damage. Uite mă cum am pus. Este 50. Nu, iau unul din ăsta. Dar nu vreau. Da, așa cum asta funda puțin. E mai mult la puțin. Da, never mind. Trebuie să postez că nu știu ce. Wow, am dat 350 pentru o lumină. Wow, wow, wow. Și 1000 pentru un drop. Da. Da, hai să nu mai stăm mari, pentru că restă să fiu logic, să iau dropări din astea ca să fac bani. Bă, aia pentru armii deocamdată nu fac nimic. Fiindcă nu are rost, că n-am muște făcute, n-am pereți făcuți și pe asta. Să dăm și bani. Doar în cur. Da, asta altă mai logică, asta ia banii pe dropări, dar eu n-am fac, am făcut invers. Nu știu ce mi s-a luat banii cu lag, dar în fine. Bă, nu iau uși. Până trebuie dropări din astea. Până nu vrem și din money cash. Până nu știu pe ce apăs. Nu vreau, n-am băut, nu cred că nu am Robux. Mai am 3. Fuck. Upgrade. Nu. Hai până la urmă să ne plimbăm. Bă, dar nu mai e nimeni. Sunt că sunt numai eu și cu asta. Ia să văd, uite la începutul. Nu.
ne zice ceva asta. De run. 3, 2, 1. Se văd ceva. În pizda mătii. Pizda mătii. Cred că ne-are la activat. Nu suci. Au. Până nu vreau nimic, în 2 nimic. Pă mă enervează jocul ăsta. Mamă, 7000. Hai mă să luăm pereții și astea, că până așa putem mai dăm apelate. Oh. Da, e cam buit. Scări, dar nu acum scări. Eu sunt cel mai mare casă de aici. A, ba nu, e aia fut. Iar cred că cu Robux nu am dat. Ce credeam eu? 15 Robux, da? Eu peste un jeg. Oh my god. Bun. Hobă, plec, să pisca un cu mine. Stai puțin vorbesc pe nas, dar nevermind. Nu contează asta. Am zis să vă fac să filmez. Că după aia iarăși să trece timpul și iarăși, și iar trece timpul. Și după iar nu mai postez. Acum trebuie să vină și Paștele și să văd ce trebuie să... Hai mă, că sunt în același nivel cu ea. 7000, mamă. Condor. Ce trebuie bani ca nume? 2000. Sau nu știu cât era, că m-am uitat. Ah, uite, cam și eu în ăsta aici. Ah, ce tare. Bă, Mr. Krebs. Money. Fă-mi bani. Pista mătii. Să mă duc la aia. Da, bine mai e Mr. Krebs ăsta. 90. Ok. Să luăm pe bacon. Sabi. Taci, mă. Scuai. Bă, what the fuck se dezmembrează? Ia. Ești bizamă, nu ești. Că nu mai văd. Gata.
Bă, mi s-a zis tu. Nu gata. Ce e netul cu aia? Vezi pula. What the fuck? Să mă duc cu baltă la față vreau. Nu, vreau să fac bani ca lumea. Hai la Plankton. Plankton. Asta e fată cu aia. Să o las. Întâmplător. Ce azi n-ai încălzit pe stare care să cred. Da, fac, că te-am netul. Facă pișa și e plecat în băi. Bă, pică netul întotdeauna. Adevăr, mă. Futu-ți morții, mătii. Katana puli mele. Să-mi tai în pulă, să-mi tai pula, să-mi tai cur cu ea. Fă ce era cur. Fă. Și face fi să suci. Să suci pula că te omor. Marci. Ai futu-mă. Am motă că nu stă faci pe. Gata, mă. E pula mea. E muistă. Nu își până o să n-ai niciodată îngădie într-un bacon. Mă já pus din ala, băgăm și pula. Mă băgă. Hai la bacon să o mai omorăm. Nu mai e aici. Îți bă Darth Vader. De Star Wars. E de Darth Vader. Pare că așa numește. Eu. A, ce muici cum mi-a făcut-o, băga mea și pula mă să ai prost. De-aia-și mui. Bă, ce mi-a făcut-o, băga mea și pula mă să. De-aia-și multă mui mă să. Bă, mă înti pereții. Plus. Bă, nu știu, nu cred că încheiem aici, că cred că e episodul lung, nu știu cât are. Dar cred că e lung. Am jucat așa puțin, că nu știu, dacă îl fac pe tot, durează o groază. Am jucat-o leacă, ne mai distră, ne mai...
una alta că durează mult. Da, durează, da. Pardon. Ce e asta? Ce dacă e asta? Și-a făcut și muista aia. Hai la Patrick Star. Mă duc tot, e fată. E băiat. Homosexuale! Homosexuale! Bă, da, muiești ca să te... Mă băteți-vă. Little Crips. Ota mă, mui, suși pula. Așa zice e busul, îndrubiți la mătii cu autobuzul. Eu sunt ursul, să înceapă ca cursul. Și de ce nu mă zicem? Da, pleacă mult puțin, dar Nevermind. Trebuia să mai iau pereți, să mai iau Nevermind, nu te contează. Da, cam atât cu acest video. Eu am fost Little Crabs. Deci, big pula. Bikini, bottom. Uitați și frumoase. Eu am fost Mr. Crab. Dar nu vreau să mai facem și noi dacă se iau cu cablează. Ăsta. Nu știu dacă căută să-l vezi, poate mai fac un video. Cum poate termin, dar nu cred. Că e lung și înspățitor. Am jucat așa o leacă să ne mai distrăm, să mai face ceva. Eu văd Mr. Krabs și facem și față din pula în jawab. Așa. Money. Ce gură. Anim. Nu văd. Da, cam atât pentru video. Pa. Bă. Mă ajung. Am urmat cu acest video. Bye.